Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Berbec pentru luna iulie. Numele meu este Camizeia, de la canalul Camizeia 1001 de tălmăciri. Berbecii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un berbec, vom începe cu energiile curente generale pentru luna iulie. Să vedem ce se întâmplă pentru voi în această perioadă. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați aici pe pictograma CC de mai sus sau mai jos și dispare scrisul. Iar dacă vreți să traduceți într-o altă limbă, apăsați pe Settings. În partea a doua, astăzi vă invit la tălmăcirea metafizică. Vom avea un subiect fierbinte și anume ce putem să facem atunci când nu mai este nimic de făcut. În situațiile foarte complexe, când omul a încercat totul și nu poate să schimbe o situație, există totuși o rezolvare. Vom afla în tălmăcirea metafizică. Rămâneți până la sfârșit. Berbecii doresc să știe scurt și la obiect ce îi așteaptă în luna iulie. Energia generală cu care intrați în această perioadă, avem pajul de spade, comunicare, rezolvarea unor probleme prin aflarea unor răspunsuri, trimiterea unor mesaje. Pajul de spade mai reprezintă și o persoană care poate să fie de lege. Dacă aveți niște probleme legale, iată, o rezolvare se produce pentru voi. Poate aveți de-a face cu o autoritate. Pajul de spade este cercetașul. El merge să afle adevărul. El spune ceea ce are de spus pe față, adevărul, dar nu ține cont de emoțiile celorlalți. Adevărul trebuie spus pentru berbec în această perioadă. Sau poate doriți să cereți unei alte persoane răspunsuri. Cu claritate. Avem îndrăgostiții în poziție răsturnată, alegerile emoționale de care nu veți ține cont în luna iulie. Veți ține cont numai și numai de ceea ce vă spune rațiunea. Veți încerca și veți reuși să aflați adevărul în situațiile emoționale. Iată, poate este vorba despre niște relații amoroase la unii dintre voi, în care comunicarea vine și aduce o rezolvare aici și nu emoțiile. Dacă este vorba despre alte situații din viața voastră, cum ar fi locuri de muncă, afaceri sau probleme de familie, comunicarea iarăși își spune cuvântul și răspunsurile pe față, chiar dacă nu sunt ceea ce celălalt dorește să audă, chiar dacă nu-i mulțumește emoțional pe ceilalți, ele trebuie aduse la suprafață, aceste rezolvări, pentru că probabil berbecul s-a săturat să aștepte și va merge singur să afle ceea ce trebuie să afle. Zecele de cupe în poziție răsturnată, fericirea iluzorie, emoțională pe care oamenii o afișează, dar și adevărul care este poate uneori ascuns. Pentru berbec, adevărul este cel care primează, iar această fericire de fațadă va cădea ușor la spatele berbecului. Nu mai contează să arate lumii că este ok, că este zen, ci contează efectiv ceea ce crede despre această situație, va spune pe față. Dar lucrurile nu sunt așa de grave. Este un berbec care, iată, iese la înaintare cu niște vorbe poate ușor tăioase pentru cei dragi, poate că îi supără puțin pe cei dragi, dar le spune cu dragoste berbecul. Deci dacă aveți de-a face cu un berbec care vă critică în această perioadă, să știți că o face spre binele vostru. Și o face poate și spre binele său, bineînțeles. Ia să vedem. Ce cade la spatele vostru? Tristețea cade la spatele vostru. Efortul vostru acesta de a spune și vedea adevărul nu este în zadar. Chiar dacă poate ușor cei de lângă voi o să se întrebe ce s-a întâmplat cu berbecul de spune toate aceste lucruri, este pentru că berbecul trebuie să iasă dintr-o tristețe, se întoarce la 180 de grade și vede o rezolvare într-o situație emoțională, relații de familie, iubiți, iubite, prieteni poate, nu neapărat este o relație amoroasă, aici poate să fie și cu membrii familiei voastre. O discuție pe față pe care o veți avea
pentru ca să înlăturați această tristețe, această incertitudine și pentru ca să mergeți mai departe cu bucurie. Vedem cum un berbec își schimbă și ușor starea emoțională, trece peste niște orgolii ale sale. Poate își recunoaște o greșeală, este posibil și acest lucru. Nouăle de cupe în poziție dreaptă. A fost o perioadă în viața berbecului când acesta poate că a fost lipsit de griji, poate că nu l-a interesat nimic altceva decât să lăfăie. Aici vedem o persoană care mănâncă, bea, se distrează. E bine că acum ați început să luați niște măsuri, vedem, să faceți niște schimbări în viața voastră. Oarecum găsiți o direcție pe care ați amânat-o din cauza unor chestiuni emoționale care implică alte persoane. Poate că nu ați avut curajul să spuneți niște chestii sau să eliminați niște chestii din viața voastră. Poate să criticați pe cineva cu care aveți de-a face. Această critică, din nou vă spun, cu bunăvoință și cu dragoste. Și mai cade la spatele vostru această tristețe încă o dată. Se pare că din ceea ce văd în această combinație de cărți, berbecul a afișat o fațadă în care a ascuns această tristețe. Toată lumea a crezut că este zen, că n-are nicio treabă și, iată, el vine și spune pe față niște chestii acum, dar își va găsi direcția. Va scăpa de această povară emoțională pe care a ascuns-o o perioadă, ce se îndreaptă către voi, berbecii, în luna iulie. Avem 8-ul de bâte. Drumul se deblochează prin această comunicare. Vedem acțiune la mijlocul lunii, vedem progres și mai vedem iarăși o intensă comunicare aici pentru rezolvarea anumitor probleme. Dacă sunt probleme legale la unii dintre voi, se pare că și acolo va fi un progres. Despre ce este vorba? Avem forța, cu siguranță, un progres aici și în relație de familie și în relațiile de afaceri. Vedem cum berbecul domină cu dragoste pe ceilalți și este la conducere. Forța. Forța reprezintă și o vindecare pentru unii dintre voi care poate ați căutat, știu, poate ați avut de-a face cu un doctor. Vedem aici pajul de spade, poate să fie un doctor. Vă spune, cei care aveți de-a face cu o problemă de sănătate, vedem că trebuie să faceți o schimbare în alimentație și în stilul de viață. Nouăle de cupe la spatele vostru vă spune gata, s-a terminat cu destrăbolarea când ai mâncat și ai băut și ai făcut ce vrei tu. Acum trebuie să elimini ceva din viața ta, poate să fii mai disciplinat. Este vară, știm cum este vara, trebuie să arătăm bine și vedem cum faceți și un drum, berbecii, undeva. Iar acolo probabil că vă veți abține de la aceste excese. Dacă este vorba despre excese la unii dintre voi, vă veți abține, însă nu toată lumea are viața la fel, deci eu am să dau mai multe scenarii aici pentru voi. Știți deja acest lucru, văd foarte mult în cărțile de tarot și voi trebuie să urmăriți povestea voastră. 5-ul de bâte în poziție răsturnată, nimeni nu mai stă în calea berbecului. Odată ce berbecul spune ce are de spus pe sufletul său și se eliberează, vedem cum se produce aici o deblocare în legătură cu alte persoane ale căror interese se băteau cap în cap până acum într-o situație, așa cum am spus, la fiecare va fi o situație de viață diferită, dar fiecare își găsește drumul său. Și se pare că ajung și la o concluzie finală berbecii și o înțelegere cu cei care sunt implicați aici. Fie că este problemă de afaceri legală, de familie, de dragoste, vedem niște persoane care cu blândețe se înțeleg unii pe alții. Dar berbecul trece peste niște orgolii ale sale și face niște schimbări în comportamentul său de asemenea, pentru că își dă seama că poate vechiul stil pe care l-a abordat în trecut nu mai funcționează. I-a adus o tristețe, nu mai dorește să stea în așteptare sau să depindă de alții. Și atunci vine și îi spune cuvântul, îi spune părerea. Și se pare că se deblochează această situație, se pare că cei care sunt implicați aici vă vor înțelege. Dar dacă voi la un moment dat parcă aveți o ușoară teamă să spuneți ce aveți pe suflet, veți fi înțeleși și ei se vor da la o parte din calea voastră. Văd că sunteți stăpâni, așa cum am spus, și știți încotro mergeți. Sau anumite persoane care erau aici implicate se vor retrage, vedem.
Cine a stat în calea voastră până acum? Cu ok, sunt ok, nu se vor supăra, dar vedem că se vor retrage din calea voastră pentru ca voi să mergeți mai departe într-o situație. Ce va fi după aceea, spre sfârșitul lunii, vedem doiul de monede. Alegerea este în mâinile voastre. Vedem un berbec care, după ce se deblochează prin comunicare într-un anumit aspect al vieții sale, va avea de făcut o alegere. Iar aici va jongla ușor. Nu se va grăbi cu această alegere, va cântări o situație, pentru ca să se asigure că alegerea făcută este cea mai bună. Oare ce situație trebuie să cântăriți? Vedem cum aveți monede, poate să fie o chestiune materială, poate este un job, o investiție pe care trebuie să o faceți, mai vedem ceva în casa voastră, poate aveți de-a face cu o casă, vânzare, cumpărare, fiecare va fi altceva. La unii mai văd că este o călătorie. Nu este o distanță foarte mare, dar parcă până acum n-ați putut să faceți această călătorie din anumite motive. Vă veți mai gândi totuși la această călătorie. Mai vedem cum berbecul lasă în spatele său anumite griji și începe și se preocupă acum de lucrurile palpabile, reale, care sunt în viața sa și care trebuie adresate. Această alegere este în mâna voastră. Oare ce veți face? Ia să vedem. Despre ce alegere este vorba? Regina de spade. Hotărârile vor fi luate mental, bazate pe logică. Din nou vedem persoane care au nevoie de această comunicare pe față. O discuție veți avea cu cineva dacă voi sunteți femeie. Este posibil ca voi să spuneți anumite lucruri ușor tăioase, dar trebuie spuse pe față și femeia vedem că este ok cu acest lucru. Cui le spune aceste vorbe, fiecare va fi altceva, bineînțeles. Poate trebuie să le spuneți la un serviciu, la o autoritate, sau poate o autoritate trebuie să vă dea vouă un răspuns. Mai vedem, această femeie poate să fie cineva cu care aveți de-a face. O prietenă, o iubită, dacă este vorba despre o iubită, o să vă pună la punct, să știți. Iubita voastră, bărbații, berbeci, o să vă spună un adevăr aici. Trebuie să faceți ce trebuie, că ea vede tot, ea s-a săturat de anumite chestii. Mai vedem o femeie care trece la regim și trebuie să-și cântărească sau să numere calorii, ceva văd aici. Ea trebuie să taie din stilul său de viață anumite chestiuni și uitați-o cum cântărește. Poate își măsoară, știu eu, orele de gimnastică, cine știe ce măsoară ea aici, dar va face, are multă ambiție această femeie să se echilibreze, dacă e vorba despre sănătatea ei sau despre aspectul fizic, vedem, va fi foarte ambițioasă. Dacă sunteți bărbați, așa cum vă spuneam, o femeie din viața voastră face regula aici, dar ea este bine intenționată. Și avem turnul în poziție răsturnată. Ea reușește să se mențină pe linia de plutire sau să mențină o situație într-o linie echilibrată, o situație care a fost ușor scăpată de sub control. Vedem cum cade la spate această chestiune care nu s-a ținut cont de ea, pentru că, iată, tristețea trebuie să dispară. Sau frustrările emoționale trebuie să dispară și prin spunerea adevărului, punerea lucrurilor pe față, se pare că se evită o catastrofă, între ghilimele, mai mică sau mai mare această catastrofă, depinde despre ce e vorba. Bineînțeles că ea va face și niște schimbări, dacă este vorba despre casa ei, va face schimbări acolo și nu îi stă nimeni în cale. Mai vedem o femeie care face o călătorie, se duce și se întoarce, nu rămâne foarte multă vreme la distanță, sau poate este bărbatul care face această călătorie și trebuie să comunice cu femeia. Cei care vă despărțiți temporar și trebuie să plecați undeva și sunteți într-o familie, un cuplu, ceva, trebuie să comunicați aici că se vor apărea griji din partea partenerilor de viață, ce se întâmplă, unde este, ce face. Comunicarea rezolvă situația la voi și mai vedem o femeie care reclădește ceva, poate se strică ceva în casă, cine știe, mai vedem o semnare de acte, avem aici două persoane care au sabia în mână, sabia comunicării, ele cad în picioare, poate să fie aici și un copil, un tânăr, poate să fie.
care primește niște răspunsuri, vine acasă și aduce niște vești. Acum sunt examene, este vară, copiii termină școala, deci vedem totuși multă activitate în comunicare pentru berbec și o reclădire a unei situații pe care o face o femeie, ori în casă, ori în stilul său de viață. Mai vedem aici. Dacă urmați să cumpărați sau să vindeți o casă, trebuie să mai cercetați, trebuie să vă mai interesați pentru această casă. Va urma și cumpărarea sau vânzarea, dar trebuie să fiți foarte atenți ca să primiți sau să cheltuiți atât cât trebuie în această situație, să nu cheltuiți prea mult sau să nu primiți prea puțin dacă vindeți casa. Deci va fi o jonglare aici între mai multe chestii ca să fie un echilibru. Dacă e vorba de vânzare-cumpărarea unei case, se mai așteaptă o perioadă, vedem aici, poate că după această lună se va produce. Ce cade în temerile voastre, berbecii? Cavalerul de cupe, dragostea este în temerile voastre în această lună. Sunteți lucizi, sunteți pe fază, în comunicare, în luarea măsurilor, dar emoțional, parcă ziceți, nu prea am chef acum să iau niște decizii emoționale sau să mai ascult toate poveștile emoționale ale celorlalți. A venit momentul să fie o claritate mentală. Chestiunile astea lingușitoare, chestiunile astea care, știți cum sunt oamenii, spun, fac tot felul de promisiuni, nu mai țin la berbec. Berbecul vede exact care este adevărul, nu ascultă ce îi se spune, decât vede logic dacă aceste lucruri sunt susținute de fapte. Deci nu va crede pe oricine berbecul, nu încercați să-l lingușiți pe berbec sau să-l duceți cu zăhărelul, pentru că nu va asculta, va vedea adevărul pe față. Avem pajul de monede în poziție răsturnată în temerile voastre, alături de cavalerul de cupe. O persoană aici care nu se ține de cuvânt în viața berbecului. Sau poate un prieten fals care se dă pe lângă voi și care cade în temerile voastre pentru că nu-i veți crede, veți pune la îndoială și veți cerceta și veți verifica ce face această persoană. Iar dacă este vorba despre o iubire, nu neapărat cei care sunteți căsătoriți, acolo este normal să apară discuții, să apară la fel ca în orice familie, cum sunt problemele, nu vor fi probleme mari în familii. Vedem că partenerii parcă se dau la o parte unul din fața celuilalt pentru a-i lăsa spațiu, dar dacă este vorba despre o relație amoroasă în care nu sunteți de multă vreme implicați aici, în această situație nu aveți încredere în cineva și veți pune la îndoială promisiunile acestei persoane sunt în temerile voastre, dar, cum vă spuneam, comunicarea rezolvă situația aici, însă nu este cu emoțiile și cu situațiile de relații de iubire care sunt de scurtă durată, nu prea se cred unii pe alții aici. Și cavalerul de spade. În temerile voastre, comunicare ușor agresivă, ușor care nu merge acolo unde trebuie în relațiile de iubire, care sunt recente, da? Cei care sunteți de 100 de ani cu partenerii voștri, acolo este rutină zilnică, nu este problemă. Parcă cineva aici se supără în relațiile de iubire, vedem, și dacă sunteți femeie, o să vedeți adevărul. Dacă sunteți bărbați, vedeți să nu vă prindă femeia cu ceva, că o să vă prindă, sau o să vă spună ceva pe față care nu-i convine la voi în relație de iubire. Ia să vedem mai departe care va fi abordarea conștientă a berbecilor în luna iulie. Wow, ne cade o poveste care sparge tălmăcirea. Ia să vedem berbecii care se gândesc în același timp la aceeași chestiune apare mesajul fulger. Pentru cine este acest mesaj fulger care ne întrerupe citirea? Dacă este pentru tine, lasă-ne un comentariu ca să mă bucur și eu că am citit acest mesaj. În citirile originale ale Camizei, dacă vă gândiți în același timp mai mulți și aveți aceeași problemă colectivă, mi se dă răspunsul. Dar nu uitați până atunci, dragii mei, dacă ați urmărit până în acest moment, dați un like de apreciere.
abonați-vă chiar dacă sunteți abonați la 7000 de canale, că în felul acesta mă ajutați pe mine să merg mai departe cu acest canal. Și nu uitați să-mi lăsați un comentariu. Ador comentariile voastre, scrieți-mi. Dacă doriți să mă căutați pentru citiri personale, mă întrebați cum să dați de mine, nu mă căutați după nume, pentru că se fură numele în mediul social. Deci apăsați pe linkul pe care eu îl pun aici în descrierea videoclipului meu mai jos. Este linkul meu direct de Messenger. Da? Ofer citiri personale cu durată și până la 2 ore, foarte complexe, față în față, virtual, bineînțeles. Dacă sunteți interesați, trimiteți mesaj. Gata, am vorbit prea mult. Pentru cine este acest mesaj? Este pentru persoanele care au de-a face cu niște secrete, lucruri ascunse, dedesubturi. Ce vă preocupă aici? Cine ascunde? Am văzut în tălmăcirea generală că se cam dă pe față ceva în viața berbecului. Deci cei care aveți lucruri ascunse, mai ales în dragoste. Dragostea, încă o dată vă spun, nu căsătorie de 7000 de ani. Dragostea aceasta cu năbădăi, lucruri ascunse și în altă privință a vieții voastre pot să fie. În orice situație, lucrurile ascunse, secretele. Vă temeți de aceste secrete, doriți să aflați mai mult, sau poate vă este teamă să nu se dea pe față un anumit lucru. Pentru voi este acest mesaj, haideți să vedem ce ne spun cărțile. Nebunul este o nebunie, cuiva nu-i pasă. Cineva poate a făcut o greșeală, poate își asumă un risc, poate este o aventură la unii dintre voi. Iată situații multiple pentru berbec. Dacă tu nu ai o aventură, poate ești într-o altă situație. Poate ai făcut această nebunie greșeală sau poate cineva ascunde o chestiune așa care nebunul, iată că nici nu-i pasă, este ceva care a făcut-o fără să gândească. Ok? Haideți să vedem ce ne spune nebunul despre aceste secrete. Sau cuiva nu-i pasă că aceste secrete pot să fie date pe față și nu-și ia măsuri de precauție. Când faci o nebunie și trebuie să stea ascunsă, persoana nu ține cont. Probabil că vă dă de gol sau voi dați de gol pe cineva. Cineva dă de gol. Ia să vedem. Regina de cupe. În iubire, o femeie implicată emoțional cu niște secrete, care cineva face greșeli aici și nu-i pasă de aceste secrete. Asul de spade. Trebuie să aveți mare grijă cu cine aveți de-a face. Dacă voi sunteți bărbați, această femeie emoțională este instabilă și când este foarte dulce, foarte drăgălașă și când este foarte aspră și nu mai ține cont. Dacă sunteți voi femei, deci iată scenarii multiple. Dacă tu ești femeie, atenție mare că ai de-a face cu o persoană imatură care nu ține cont de emoțiile tale și trebuie să tai macaroane cuiva aici. Că lucrurile acestea ascunse nu sunt de bine. Îndrăgostiții. Dragoste. Aici e vorba de dragoste. Poate să fie vorba și despre alte aspecte ale vieții voastre care au de-a face cu aspecte emoționale. Poate să fie un copil, vedem o mamă și un copil care îl ceartă, pe acest copil sau care copilul poate se află că a făcut vreo boacănă, vreo prostie, ceva și mama o să-l ierte. Vedem dacă e vorba de copil, lucrurile nu sunt atât de grave, vedem că este înțelegere. Mai văd o coroană aici. Acum se termină școala. Iată o coroană, parcă o coroniță de la școală, cineva ia lucruri ascunse, cine știe. Și avem coroană de 2 ori și Marea Preotesă. Dacă este vorba despre copil, la copil aici vedem este și o mare satisfacție pentru mamă, dar și un efort și niște sacrificii pe care această mamă trebuie să le facă, poate pe ascuns, pentru copilul ei ca să fie bine. Sau Marea Preoteasă nu ne arată neapărat un sacrificiu, ci ne arată, iată, o persoană care este foarte intuitivă și care știe să se descurce în orice situație. Dacă e vorba despre un copil, mama își ajută acest copil, se rezolvă o chestiune. Dacă nu e vorba de copii și e vorba de dragoste, aici lucrurile se schimbă, femeia are de-a face cu un personaj imatur pe care trebuie să-l pună la punct în aspectele emoționale, iar bărbatul are de-a face cu o femeie care este instabilă, iată. De ce e vorba? Lucrurile ascunse, emoționale, alegerile emoționale. Turnul. Bă, nu este de bine la dragoste dacă aveți secrete. Secretele astea pot să distrugă. Turnul reprezintă schimbare de situație în relațiile de iubire care au secrete. Normal, poate să vină pe față, iată, se distruge ceva datorită acestor secrete. Și avem cineva care dorește să fie singur.
și care mai avem și o aventură aici. Acest cavaler de bâte este aventurier, avem 9 de monede care iarăși nu dorește să împartă emoțiile cu cineva, se preocupă numai de sine. Cineva aici dorește să-i fie bine și nu prea interesează de cealaltă persoană. Dar este o aventură frumoasă dacă este aventură. Bucurați-vă de ea cât durează, până când se trezește această femeie și vă pune la punct și vă taie macaroana, sau până când bărbatul probabil că nu mai face față acestei femei care când merge într-o direcție, când merge în altă direcție, când îi pasă, când nu îi pasă. Cred că v-am dat aici destule răspunsuri la această situație pentru multiple scenarii. Bucurați-vă de aventură dacă e aventură. Este frumoasă cât durează. Haideți să vedem abordarea conștientă pentru cei din zodia Berbec. 10 de monede, stabilitatea, casa și familia, așa cum vă spuneam și la început, este ok aici, este abundentă, este în siguranță. Dacă se strică ceva în casa voastră, vedem cum este reparat, cum se cumpără un obiect nou. Mai mult reparații văd și mai văd pe cineva care parcă reclădește ceva o casă, poate o zugrăvește, cine știe ce construiește în această casă. Ved o construcție de casă aici care se face la unii dintre voi, bineînțeles că nu toată lumea. Dacă nu este vorba de construcție de casă, vânzare, cumpărare, care vă va ocupa timpul în această perioadă, poate să fie siguranța și prosperitatea casei voastre. Sau mai poate să fie și prosperitatea la un loc de muncă sau într-o afacere unde mergeți și sunteți sub același acoperiș cu alte persoane. Până la urmă și acolo situația este stabilă. Deci la Berbec situația care vedem că berbecul se hotărăște să spună niște chestiuni pe față, să facă ordine în ceea ce îl deranjează. Până la urmă lucrurile sunt sub control. Foarte frumos va fi abordarea conștientă. Văd că se împacă unii cu alții, construiesc ceva împreună și avem 6 de bâte, o victorie. Este o victorie aici rapidă și care îi mulțumește pe cei implicați. Văd că fiecare își găsește o direcție. Ceva trebuie să se repare totuși. Dacă e vorba de obiecte din casa voastră, se vor repara cu succes sau cumpărați altceva cu mare succes și bucurie pentru casa voastră. Văd o mare realizare care vine pe neașteptate foarte repede în casa voastră, o victorie. Și mai vedem luna în poziție răsturnată. Luna poate să însemne și casa în care se schimbă ceva. Poate să însemne o schimbare de casă care până la urmă se va face, poate, la sfârșitul lunii sau luna viitoare pentru voi, cei care doriți să faceți această schimbare, nu toți. Dar mai vedem în casa voastră niște secrete care ies la iveală. Până la urmă se dau acele secrete pe față. Se vor da pe față și berbecul va spune și cei implicați vor spune, dar până la urmă aceste secrete, dacă sunt în casa voastră sau la locul de muncă, sunt menite să vă aducă o bucurie și un succes pe lungă durată în viitor. Se rezolvă o problemă aici care în comunicare nu a mers. Poate se semnează un contract de închiriere, pot fi situații multiple, însă totul este bine atunci când se termină cu bine, ceva se dă pe față, iese din întuneric, un secret, un lucru ascuns și vedem cum berbecul va avea o victorie. Nu plecați, dragii mei, pentru că în acest moment începe citirea metafizică. Vă spuneam că astăzi avem un subiect foarte important în această parte a citirii. Camizeia se transformă din tarotistă în mentalistă. Și vă întreb astăzi, sunteți creatorii proprii voastre realități? Sau sunteți la mâna destinului? Și omul, ca de obicei, va spune, eu sunt la mâna destinului, dacă era să-mi creez eu viața, a crea mâna mai bună. Astăzi vom vorbi, dragii mei, exact despre această situație. Sunteți cu adevărat creatorii proprii voastre vieți, dar uneori ne împotmolim în această creație. Avem și tarotul transparent cu care vom citi și vă voi arăta aceste imagini pe care le formez pe o coală albă de hârtie. Situațiile dificile în care omul are aceste blocaje karmice, cum se numesc,
Ce facem în această situație? Există o multitudine de practici spirituale de eră nouă care sunt acum, meditații, afirmații, constelații, revelații, care oamenii participă, regresii hipnotice și așa mai departe, pentru că omul dorește să afle răspunsul la problemele sale, dorește să dețină controlul asupra vieții sale. Multe din aceste practici au rezultate foarte bune, nu spune nimeni să nu le faceți, există terapeuți și persoane care au experiență în aceste practici. Bineînțeles că majoritatea, poate care participați, deja știți aceste lucruri, dar ce se întâmplă cu oamenii care totuși încearcă? Încearcă prin diverse metode, participă la diverse practici și cu toate acestea nu reușesc să-și rezolve situația. Dacă ați trecut prin astfel de chestiuni, știți despre ce este vorba. Vom vorbi foarte pe scurt aici. Omul caută, merge să înțeleagă ce se întâmplă cu viața sa, pentru că nu mai are control, pentru că zi de zi se trezește în aceeași situație. Fie că ești într-o relație toxică, fie că ești într-un loc de muncă care te abuzează, care nu te plătește așa cum trebuie, nu mai ai timp pentru tine, nu mai ai energie, sau poate situația ta materială nu este ce trebuie, o situație de familie în care nu găsești o rezolvare și cauți din răzputeri să faci o schimbare în viața ta și nu reușești. Ai fost la ședințe de meditații, ai avut acolo o revelație, poate, într-o hipnoză, poate, cine știe ce practică și acolo ți se spune, trebuie să ieși din această relație toxică, trebuie să te muți de la acest loc de muncă. Voi da exemplu cu relația toxică pentru că este un exemplu foarte frecvent. Ți se spune, pleacă din această relație, nu mai aparții aici, ai nevoie de libertate, trebuie să vină sufletul pereche, viața ta trebuie să se schimbe, de ce mai ești acolo? Și omul spune cu mare bucurie, așa este, rezonez cu aceste lucruri, trebuie să plec din această relație toxică. Se duce acasă omul, la relația toxică, înapoi. Și are în sufletul său o mare speranță că mâine va apărea sufletul pereche, așa cum se promite, și sufletul pereche îmi va oferi o viață mai bună. Sau mâine va apărea afacerea mea în care eu trebuie să găsesc talentele mele, nu trebuie să mai muncesc pentru nimeni, mi se spune la aceste practici, viitorul tău este în mâinile tale, să-ți folosești darurile tale vindecătoare, să vindești pe alții, știu eu ce să faci cu talentele tale. Totuși omul merge acasă cu aceste speranțe și trebuie să facă bani din aceste talente. Sunt foarte mulți artiști super talentați care mor de foame în ziua de astăzi. Ce ne facem cu aceste lucruri? Ce ne facem cu partenerii toxici de care nu putem scăpa? Dacă tu ai avut această dorință să faci o schimbare în viața ta, să te desprinzi dintr-o relație toxică și nu reușești și în fiecare zi te trezești înapoi în aceeași situație și parcă se repetă zi de zi același tipar karmic al neputinței, te trezești în fiecare zi la același loc de muncă care nu-ți mai aduce o satisfacție. Te trezești în fiecare zi în aceeași casă din care nu poți să pleci, în aceeași țară din care vrei să pleci și așa mai departe. Situația ta se repetă zilnic, la fel și nimic nou nu se întâmplă și stai și te întrebi oare cât va dura și cazi în depresie. Și apoi ți se spune iarăși la alte practici spirituale trebuie să faci o schimbare, trebuie să, știu eu, poate să cauți altceva, dar unde să merg? Ce să fac în această schimbare? Că orice încerc, mă întorc înapoi în aceeași chestiune. Omul care dorește să plece dintr-o relație toxică și nu poate, pentru că este o căsătorie, sunt copii, sunt situații de case care nu se pot sparge aici, un job pe care nu-l putem părăsi, că poate omul nu are din ce să trăiască. Și se gândește, mă duc și mă folosesc de aceste talente ale mele, dar care sunt talentele mele? Să-mi spună, Doamne, cineva, ce talente am? Unde sunt talentele mele? Bun, aceste talente, bineînțeles că dacă sunt, Universul va face pentru tine posibil să le poți folosi și să poți trăi de pe urma acestei munci. Universul te va ajuta, pentru că nu degeaba te naști cu niște talente. Dar dacă nu știi care este talentul tău, probabil că trebuie să ai răbdare, este nevoie de timp aici.
ca să poți să găsești o cale. Și omul se întreabă, dar cât să mai aștept, frate, că sunt în această relație toxică, să nu-mi spui că am să rămân aici, că nebunesc, mă apucă depresia, vreau să vină sufletul pereche. Unde este sufletul pereche? Vreau să vină, să mă salveze, să mă ducă, să călătoresc, să-mi aducă casă, familie. Unde este? Dar tu ești deja într-o situație toxică. Ce ne facem cu această situație? Păi asta nu mai aparține, este din altă viață, această persoană este karmică, am avut probleme în altă viață cu această persoană sau este din neamul meu. Vi se mai spune că blocajul vine din neamul tău, în care cineva, un strămoș al tău, a făcut niște greșeli și acum tu trebuie să cari pănoasele. Situația este delicată. Dacă ai reușit să-ți rezolvi traumele dintr-o altă viață și să te deblochezi foarte bine. Multe persoane reușesc, bravo vouă! Dacă ai reușit prin anumite tehnici de afirmații, de meditații și alte chestiuni, să-ți creezi o libertate financiară, iarăși bravo ție! Dacă ai reușit să găsești sufletul pereche, bucură-te de acest lucru. Nu mă adresez acestor persoane. Eu mă adresez aici celor care nu au găsit o rezolvare. Dacă orice faci, te trezești în aceeași situație, fie că ești singur, poate nu reușești să găsești un partener de viață și toate încercările sunt eșuate. Poate nu reușești să pleci dintr-o relație, ai încercat de nenumărate ori și te întorci înapoi și ești tot acolo. Dacă nu reușești să creezi o viață mai bună financiară și în fiecare zi te trezești în același loc și nu te poți desprinde de aceste situații, această citire este pentru tine. Ai venit la tălmăcirea care trebuie. În primul rând, într-o situație ca aceasta de viață dificilă, primul lucru pe care trebuie un om să-l facă este să nu se mai uite în afara sa. Ce au făcut strămoșii? Ce a făcut cineva într-o altă viață? Ce face partenerul toxic? Ne uităm la acest partener toxic, este narcisist, e așa, așa, face, nu mă lasă, mă abuzează. Dacă te abuzează fizic, trebuie să apelezi la autorități, există o lege lumească aici care poate să facă dreptate pentru tine. Dar dacă nu există o agresivitate fizică deosebită și totuși nu poți să pleci din această relație pentru că există o manipulare emoțională sau poate că nu ai resursele necesare, ce poți face? Nu ai găsit rezolvare în nimic, oricâte afirmații faci zilnic, sufletul pereche nu vine. Situația financiară nu se schimbă, nu știi pe ce cale să o iei. În primul rând, încetează a te mai uita în fața ta la ceea ce se întâmplă în afara ta. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să te uiți la această situație, să o analizezi cu mintea ta critică și apoi, înțelegând despre ce este vorba în viața ta, să te concentrezi pe ceea ce se întâmplă în interiorul tău și nu pe exteriorul tău. Mă uit la ceea ce este, analizez, situația este toxică, este karmică, este gravă, este așa și pe dincolo și acum ce pot eu să fac în interiorul meu ca eu să mă schimb. Eu să mă schimb, ai auzit foarte bine. Păi ce trebuie să schimb, spune omul. Situația trebuie analizată la fiecare parte. Nu putem să spunem la toți acum că trebuie să schimbați același lucru. Vom vedea în tarot imediat, chestiuni generale. Trebuie să te uiți în interiorul tău. Întotdeauna situația ta din afară este o reflexie a ceea ce se întâmplă în interiorul tău. Pentru a putea schimba ceva în afara ta, după ce ai încercat totul și nimic nu funcționează, trebuie să faci următorul pas. Trebuie să schimbi ceva în interiorul tău. Și ca să poți să știi ce trebuie să schimbi, în primul rând, trebuie să înțelegi ce se întâmplă cu tine, să privești situația ta karmică în față. Nu trebuie să ți-o rezolve nimeni, nu trebuie să te duci în altă viață, nu trebuie să te duci în neamul tău, trebuie să te duci în tine, în interiorul tău, să înțelegi ceea ce vrei de la viață, cine ești tu cu adevărat și de ce. Ceea ce se întâmplă în afara ta este o potrivire a vibrației tale. Dacă nu-ți place acest lucru, trebuie să schimbi această vibrație, ca să poți găsi sufletul pereche. By the way, sufletul pereche este cel care e în viața ta, toxicul este sufletul tău pereche în acest moment. Fie că îți convine, fie că nu-ți convine. Celălalt nu poate să vină pentru că vibrația ta te face pereche cu cel care este în viața ta, automat există o lege a atracției universale. Dacă nu mai aparțin aici și știu acest lucru, ce învăț de la această situație? Ce învăț eu de aici? Care este lecția mea? De ce se repetă această chestiune zilnic pentru mine și nu o pot schimba? Este pentru că probabil
Nu mi-am învățat încă lecția de aici și în loc să mă uit la cealaltă persoană, va trebui să mă uit la mine. Ce-mi spune această situație? Ce-mi spune? Poate trebuie să devin un pic mai atent la locul de muncă, să mai învăț ceva, să mă perfecționez, să depun un efort mai mare, să iubesc munca mea pe care o fac, să respect clienții, să respect persoanele din jurul meu. Poate în relație de iubire trebuie să mă schimb, să nu mai am aceste reacții emoționale față de persoana din viața mea. Poate trebuie să am o reacție emoțională neutră față de ceea ce se întâmplă în toxicitatea relațiilor. Și așa mai departe. Și în momentul în care eu înțeleg ce schimbare trebuie să fac în mine și o fac energetic, viața mea se va schimba. Automat în afara mea se vor deschide oportunități care vibrează pe aceeași frecvență cu ceea ce sunt eu în interiorul meu. Este dificil, bineînțeles, dar haideți să vedem ce ne spun cărțile de tarot despre ce trebuie să se întâmple cu voi în mentalul vostru, deci mentalul berbecului. Avem și aici 9 de cupe. Mentalul vostru trebuie să se elibereze de judecățile față de alți oameni. Trebuie să oferiți iubire și înțelegere, compasiune. Vedem, avem 9 de cupe care vă spune că inima voastră trebuie să aprobe pe toți cei care sunt în viața voastră și chiar dacă persoana este toxică, dacă este narcisist, dacă este rău, dacă este mincinos, indiferent cum este personajul din viața voastră, voi trebuie să înțelegeți de ce sunt ei așa. Și uitându-vă la ei cu compasiune și înțelegând de ce acea persoană este așa, pe tine te va mai afecta emoțional, nu te va mai afecta emoțional. Trebuie să te eliberezi emoțional și aceasta o faci cu capul. Aici, în primul și în primul rând, e această decizie. Eu trebuie să mă eliberez emoțional de aceste reacții negative pe care le am față de o altă persoană. Acea persoană este cine este, nu-l pot schimba, dar mă pot schimba pe mine. În acest moment ofer această vibrație a dragostei și în momentul în care vine atacul emoțional, eu merg în zero emoții. Nu-l pot controla pe celălalt, dar mă pot controla pe mine. În momentul în care îți vei controla reacțiile emoționale, lucrurile se vor schimba pentru tine. Inima ta ți aparține, ai inimă pe mental la tine. În mentalul tău trebuie să faci acest lucru. Trebuie să conștientizezi acest lucru, că reacția emoțională ți aparține, schimbă-ți reacțiile emoționale. Aici trebuie să lucrezi mental, trebuie să înțelegi care sunt reacțiile tale față de situația toxică din viața ta și să schimbi această reacție. Este foarte greu. Este o lecție foarte grea, dar vă va aduce un beneficiu extraordinar pentru berbec. Și mai avem aici ofertele care sunt pe bani, oferte de muncă. Există oferte pentru voi, trebuie să vă iubiți munca. Cei care aveți probleme financiare, cei care nu găsiți un job mai bun sau ceva care să vă facă fericiți, în primul rând trebuie să vă iubiți munca pe care o aveți în momentul de față. Nu mă interesează ce faci în viața ta, câți bani primești sau unde te duci pentru a-ți primi aceste monede. Iubește-ți munca pe care o faci și în momentul în care vei face cu dăruire și cu multă pasiune ceea ce faci, universul va vedea acest lucru și îți va oferi ceva nou cu mai multă satisfacție. Iată, acele talente despre care vorbim aici îți vor fi recunoscute, dar trebuie să faci această muncă cu iubire. Sau cu persoanele din jurul tău, dacă acestea sunt toxice, trebuie să înțelegi. Avem aici 9 de cupe, persoana care se eliberează emoțional în inima sa și nu mai ține cont de ceilalți, ci își controlează emoțiile sale. Avem asul de cupe, acest lucru vă va aduce un beneficiu imens. Iată o schimbare de vibrație aici fantastică pentru berbec și avem 3 de monede care ne anunță oferte financiare pentru voi. În momentul în care această vibrație a voastră este pe iubire față de locul de muncă, față de bani, iubiți și banii. Dacă sunteți talentați și nu faceți bani, iată, din talentele voastre, începeți și iubiți munca pe care o faceți și iubiți banii, ca ei să vină. Mulți oameni spun, vai, am un talent, fac masaje, fac nu știu ce, dar mi-e rușine să iau bani. Ia iubește tu munca și ai să vezi că nu o să-ți mai fie rușine să iei bani. Nu zic că nu iubești munca, dar din munca ta trebuie să faci bani. Dacă o faci bine, banul va veni ca și răsplată energetică.
Ce ne spune inima berbecului? Am văzut că pe inima voastră cade foarte mult inima în mentalul vostru, deci trebuie să conștientizați anumite emoții și să le controlați. Iar inima voastră aici, tot pe bani, ne cade o chestiune, avem 4 de monede. Dacă este vorba despre bani, trebuie să țineți la bani. V-am spus, trebuie să gândiți acești bani, să-i băgați în inima voastră și talentul și tot efortul vostru, să înțelegeți că trebuie să fie răsplătit și dacă nu este răsplătit așa cum trebuie și spui, băi, eu nu sunt răsplătit pentru munca mea, nu-i nimic, eu iubesc această muncă și o fac așa acum, dar eu pun preț și valoare în munca mea și Universul va vedea acest lucru și te va răsplăti. Mai văd în inima ta, trebuie să te protejezi tu aici de ceva. Ia să vedem. De ce trebuie să te protejezi? Avem pasărea Phoenix. Pasărea Phoenix este cea care renaște din propria cenușă. Ne arată aici inima voastră, care probabil că ați avut niște dezamăgiri sau unii dintre voi ați trecut prin niște chestiuni emoționale care poate v-au pus la pământ. Se spune, inima ta renaște, protejează-te și lasă inima să se ridice din nou în această vibrație a dragostei și de data aceasta să fii mai atent, așa cum ți-am spus, să-ți controlezi reacțiile emoționale, cui dai tu aceste reacții emoționale și pe cine lași să te afecteze. Inima ta renaște, este în proces de renaștere, va trebui să înveți să te protejezi emoțional aici. Și avem regina de bâte, cu multă pasiune vei întâlni persoane în viața ta de acum înainte. Dacă reușești să te protejezi, simți persoana care vine către tine. Vedem o femeie care vine și te ajută emoțional, dar aceasta poate să fie o iubită, o soră, o mamă, o prietenă, o colegă, poate să fie pentru unii dintre voi. Ea vine și te ajută emoțional, dar tu protejează-te și cu ajutorul acestei persoane vei renaște. În ce sens vei renaște? Această persoană are o energie fabuloasă și tu va trebui să recunoști cine este această persoană de gen feminin. Poate să fie o iubită sau cineva din familia ta sau chiar o prietenă. Tu care te protejezi aici în inima ta și care pui și valoare pe bani la unii dintre voi, avem pasărea Phoenix care ne arată o renaștere cu protecție. De data aceasta inima ta nu mai este vulnerabilă. Și vedem aici regina de bâte care vine în ajutorul vostru cu o energie fabuloasă pentru inima voastră. Acea persoană care vine și te face să te simți bine. Cu acea persoană trebuie să-ți petrești timpul. Călătorește, vorbește cu acea persoană. Dacă sunt alții în viața ta care îți aduc o energie negativă, nu reacționa emoțional. Tu te și petrece timpul cu cei care te fac să te simți puternic și protejat, care nu ești vulnerabil cu ei. Ce ne spun ghizii spirituali pentru berbec în luna iulie? Avem 5-ul de spade, conflictele care trebuie aplanate. Să nu hrăniți conflictele, vi se spune. Că cineva te atacă, dacă cineva te zgândere și dorește să se certe, atenție mare, nu hrăni conflictele. Avem 2-ul de monede pentru ca tu să-ți păstrezi acest echilibru. Știți cum este? Indiferent ce se întâmplă în jurul vostru, voi trebuie să fiți în echilibru. Te uiți la ce se întâmplă în viața ta și te impresionează și te afectează. Așa cum spuneam, nu te mai uita la ceea ce se întâmplă în exteriorul tău, ci uită-te la ceea ce se întâmplă în interiorul tău. Vedem aici o chestiune la berbec și pentru bani, echilibru financiar care poate a fost distrus de acțiunile unor alte persoane sau de vorbele unor alte persoane. Nu trebuie să te intereseze acest lucru. Echilibru este în mâinile tale. Lucrează cu tine, demonstrează Universului că tu ești o persoană cu talente și Universul va pune în mâinile tale monedele. Nu te uita la criticile celorlalți, ci uită-te la ceea ce pui tu, valoarea pe care tu o pui și efortul tău. Și avem 10 de spade, persoanele care te critică, care se pun împotriva ta, sunt persoane împovărate. Ei duc o lipsă, ei nu sunt echilibrați, dar tu văd că te poți uita la el, această persoană, cine este el sau ea, sau poate mai mulți din viața ta, care au ei niște probleme și la un moment dat te influențează pe tine, îți strică echilibrul tău. Dacă poți să-i ajuți pe acești indivizi, ajută-i. Dar dacă nu îi poți ajuta, nu îți strica tu echilibru. Sunt oameni care spun, vai, mă uit la ăștia și mă fac atâtea griji. Dacă nu îi poți ajuta, nu-ți mai face griji. Păi griji doar pentru tine, să fii tu bine, în echilibru și stabil, pentru că celelalte persoane au de-a face cu energia lor proprie. Ajută-i sau
vezi, este de treaba ta. Asta spune tarotul. Haideți să vedem și aceste imagini foarte frumoase. Avem aici, este cinciul de spade care ne arată un conflict, cineva care poate vine așa cu o energie conflictuală în viața ta, în diverse aspecte. Și te vedem pe tine aici care îți păstrezi echilibrul. Iată ce frumos. Și mai vedem persoanele care vin cu aceste conflicte, ei sunt împovărați. Iată cum sunt împovărați. Iar tu, dacă poți să-l ajuți pe acest individ, îl vei ajuta, iar dacă nu, îți vei păstra tu echilibrul tău. Nu vei lăsa pe nimeni să intervină aici în starea ta de bine. Aceasta a fost citirea. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu de acest lucru. Vă mulțumesc frumos, la revedere!